Hello, dragile mele! Este joi, din nou vorbim despre îngrijirea și frumusețea părului și astăzi voi începe cu niște tutoriale dedicate aranjării părului, pentru că, așa cum mi-ați spus la începutul anului, aveți nevoie de astea. Mă conformez, vedeți că sunt cu minte și încep să fac și acest tip de videoclipuri. Astăzi vreau să vă arăt cum să faceți bucle cu un ondulator conic, pentru că este un instrument foarte la modă, foarte versatil, ceva cu care puteți să vă descurcați singuri acasă, fără ajutorul meu. Cu ajutorul meu doar la nivel teoretic, pentru că vă învăț cum să folosiți lucrurile corect. Da? Așa, și de asemenea vă răspund la o întrebare pe care o tot regăsesc, și anume cum să faceți buclele să reziste mai mult timp, adică cum să vă bucurați mai mult timp de ele. Așa că dacă vreți să aflați toate aceste lucruri, uitați-vă în continuare la videoclipul meu și nu uitați să-l share-uiți, apropo, share-uiți-l acum. Dragile mele, o să trecem la treabă. Maricica, să știți că este în vacanță, așa că avem pe Nicoleta alături de noi. E în carne și oase de data asta, nu doar un cap. Ne ajută foarte mult. Îți mulțumesc foarte mult că mă ajuți. Mulțumesc și eu. O să mulțumesc la final, să vezi dacă îți place. Sper să-i placă. Da. Dar să știi că poți să spui dacă nu-ți place, da? Deal. Bun, facem un deal. Da. Bun, s-a făcut. O să folosim un ondulator conic de la Philips. Îmi place foarte mult pentru că, în primul rând, este ionic, ceea ce înseamnă că îmi reduce foarte mult frizul și mi oferă rezistență buclelor, pentru că despre asta v-am spus că vorbim astăzi, despre cum să facem buclele pe care le facem cu ondulatorul să fie mai rezistente. The cold tip, adică partea aceasta din capătul ondulatorului rămâne rece, ajută foarte mult atunci când îți faci părul acasă, pentru că altfel te-ai frige, nu poți să ai dexteritate ca la salon și să ții de aici. O chestie extrem de importantă atunci când folosiți orice tip de ondulator conic este diametrul lui. Dacă înfășurați părul mai mult către bază, veți obține o buclă mai largă. Dacă înfășurați părul mai mult către vârf, veți obține o buclă mult mai creață. Deci trebuie să știți cum jonglați cu chestia asta. Dacă îl puneți doar în mod clasic și începeți să înfășurați părul pe el de la gros către subțire, părul va fi mai relaxat în zona de top și mai creț în zona de vârfuri. Deci sfatul meu este să faceți părul pe bucăți dacă vreți uniformitate, și anume rotiți în special în zona de rădăcină părul pe partea subțire, pentru că acolo aveți nevoie de mai mult volum, și după aceea puteți roti din nou lungimile pe tot ondulatorul ca să obțineți efectul natural la final. Deci dacă vreți mai mult volum, ideea este să folosiți mai mult vârful către rădăcină, nu partea lată a ondulatorului. Nu știați pe asta, uitați, aflat-o acum. Îmi plac foarte mult instrumentele astea din ce în ce mai deștepte, cred că în curând o să fie mai deștepte decât noi, pentru că ne spun, de exemplu, și când este gata bucla. Are setare de timp, bipăie atunci când bucla s-a făcut, poți seta timpul în funcție de grosimea firului de păr și, evident, temperatura în funcție de grosimea firului de păr. Îți bipăie foarte frumos, îți spune că este gata, dai drumul șuviței și treci la următoarea. Atunci când lucrați cu un ondulator conic, rugămintea mea este ca șuvițele pe care le alegeți să nu fie extrem de groase, adică nu faceți din 3 șuvițe tot părul, să aibă, nu știu, undeva la 3, 4, maxim 5 cm. Șuvița respectivă. Cu cât va fi mai groasă șuvița, cu atâta bucla va fi mai relaxată. Cu cât va fi mai subțire șuvița pe care o veți folosi, cu atât va fi mai ondulată bucla pe care o veți obține. Deci și aici e important să știți cum faceți lucrurile, tocmai ca la final să fie rezultatul pe care îl doriți. Întotdeauna atunci când vreți să aveți rezistență a buclelor, mai ales dacă aveți ca Nicoleta părul natural. Nu ești vopsită, nu? Niciodată. Niciodată. Părul tău este natural, are o textură medie, adică nu este nici fin, nici gros, și este tuns la aceeași lungime, adică ai ales o variantă destul de simplă, ai mers pe drept cu părul. Lungimea este un păr lung, știu că nu vi se pare suficient de lung niciodată, dar este un păr lung. Vă spuneam că este foarte important să alegeți produsele de styling corecte. Eu am aplicat pe acest păr înainte o spumă de păr pentru că mă ajută foarte mult apretarea
respectivă în rezistența buclei. Puteți folosi o spumă de păr, puteți folosi un tonic de volum, puteți să folosiți un spray cu sare de mare, de exemplu. Dacă vreți să aveți și textura mult mai densă și mult mai ciufulită, așa mai naturală a buclelor respective. Deci prima regulă nu e să ne apucăm să facem bucle pe păr direct, ci să aplicăm ca la make-up un prep, adică aplicăm ceva care să pregătească părul pentru ce urmează să facem, dar vă rog, nu aplicați fixativ. Adică nu vreau să văd pe asta cu aplicarea fixativului înainte să faci bucle cu ondulatorul, nu de alta, dar o să râd când o să văd videoclipul vostru pe YouTube cu șuvița topită pe ondulator. Da? Nu faceți chestia asta pentru că s-ar putea să facă priză datorită temperaturii pe care o setați și să se topească keratina. Deci chiar nu este cazul, nu cred că asta vă doriți. El își face treaba suficient de bine fără să fie nevoie să puneți fixativ înainte să ondulați părul. Aplicăm spuma, uscăm părul 100%. Oricând folosim un instrument cu căldură, părul trebuie să fie uscat perfect 100% și foarte bine pieptănat. Vă rog să pieptănați cu o perie bună părul, tocmai pentru a descurca și a-l pregăti pentru ondulare. Apoi am setat ondulatorul la 200 de grade pentru că are un păr mediu și 8 secunde. Nu vreau să am niște bucle foarte, foarte strânse, vreau să fie un look destul de natural. El o să-mi spună singurel când bucla respectivă este gata și atunci este foarte simplu să facem lucrurile acasă fără ajutorul unui stilist. A ajuns la 200, gata, deci pot să mă apuc de treabă, da? Vă spuneam că nu le-am șuvițele foarte, foarte gros, o să folosesc partea de mai subțire, întâi pe prima parte către rădăcină, pentru că vreau să fie puțin mai ondulat în zona de rădăcină. Nu vreau să fie așa foarte lus acolo, pentru că vreau puțin mai mult volum. Ia uitați! Vedeți cât de bine se ondulează? Uite, acum l-am pus, apăs pe buton și aștept să bipăie din nou. Știu că nu ajunge la voi neapărat sunetul, dar o să vă arăt după aia. Bucla este gata. Cred că puteți să o apreciați. Cam groasă, nu știu cât degetul meu mare. Nu al vostru, al meu. Da, luați-l ca reper. Apăs pe temporizator. Am mișcat repede ca să pun partea de sus a părului. Aștept să bipăie. 8 secunde, vă spuneam. A bipăit. Dau drumul și îmi pun și partea a doua a părului. Am apăsat. Vedeți că buclele ies repede, deși părul este natural, nu este un păr vopsit. Voi continua așa pe tot restul capului și la final ne ciufulim. Vedem ce a ieșit. Dragile mele, vă reamintesc, 200 de grade, 8 secunde, nu uitați să apăsați butonul care să vă anunțe când șuvița este gata. O chestie am uitat să vă spun și anume, în momentul în care rulați șuvița, răsuciți-o. Adică nu o rulăm pur și simplu ca o panglică, ci răsucim în jurul propriei axe șuvița, că atunci iese mai wavy decât mai ondulat. Rezultatul este acesta. Nu uitați că am aplicat o spumă înainte să uscăm părul la liber. Am pieptănat foarte bine părul, iar acum la final, pentru că Nicoleta nu crede că o să-i reziste părul. Eu am bătut pariu că o să-i reziste părul. La final îl ciufuliți cu mâinile, puteți să aplicați un spray cu sare dacă vreți să aibă o textură de păr stat la mare sau un fixativ. Eu voi aplica un fixativ pentru că vreau să aibă mai multă protecție împotriva umezelii. Aplic ceva foarte, foarte lejer, pur și simplu peste tot. Și cam asta o să fie. Nicoleta, cam asta este. O să te las să te uiți în oglindă. Mie îmi place părul foarte natural, foarte ciufulit. Sper să îi placă și, dar să știi că ai voie să bagi mâna în el. Da. Nu mă supăr. Da. Eu îl aranjez cum îmi place mie și după aia nu ți cărerea pe mijloc? Asta este. Acum nu știu dacă putem să o schimbăm. Putem, normal că putem, că e păr. Așa. Ia să te văd. Și eu și să vedem și finalul. Bun. Asta este.
Sper că a fost destul de explicit tot ce am făcut aici. Dacă mai aveți nelămuriri, nu este nicio problemă, puteți să-mi scrieți aici pe YouTube, pe Instagram sau pe Facebook și cu foarte mare drag vă răspund întrebărilor legate de îngrijirea, frumusețea și stilizarea părului. Până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!